Test PISA, model triunghiular. Se cheamă testul ăsta, model triunghiular. Partea 1. Să fie în două părți. Recapitulăm PISA. Este un program pentru evaluarea internațională a elevilor. În cadrul programului ăsta se evaluează 3 tipuri de competențe. E vorba de competențe la citire, matematică și științe. Asta, modelul triunghiular, e pe zona de matematică, bineînțeles. Ce se întâmplă aici? Se cere elevilor să aplice cunoștințe matematice pentru a rezolva probleme stabilite în contexte reale. Cam despre asta e vorba în testele astea PISA. Model triunghiular. Avem un desen. Mi se prezintă un desen. Îl arăt eu aici, în partea dreaptă. Arată așa. Sunt niște triunghiuri acolo, dispuse pe 4 rânduri. Și apare rând 1, rând 2, rând 3 și rând 4. Și se spune așa. Alex a desenat modelul alăturat de triunghiuri de culoare roșie și albastră. Culoare roșie și albastră. Primele 4 rânduri sunt prezentate alăturate. Și se pune întrebarea 1, care sună cam așa. Ce procent din numărul triunghiurilor din primele 4 rânduri ale modelului lui Alex sunt triunghiuri albastre? Și mi se dă și 4 variante de răspuns. 37,5%, 50%, 60% și 62,5%. Ce procent sunt triunghiuri albastre? Cum rezolv? Până să calculez eu procentele, hai să calculez, să le număr efectiv triunghiurile. Triunghiurile albastre. Încep cu astea albastre. Câte sunt? Pun degetul pe ele. 1 pe rândul 2, 2, 3 pe rândul 3 și pe ultimul rând, rândul 4, 4, 5 și 6. Sunt 6 de culoare albastră. Cele de culoare roșie, iarăși încep și pun degetul pe ele, rândul 1, 1 din 1, pe rândul 2, 2 și 3, pe rândul 3, 4, 5, 6 și pe rândul 4, 7, 8, 9 și 10. Deci sunt 10 de culoare roșie. Ce spunea întrebarea mea? Mă întreba ce procent din primele 4 rânduri. Adică eu trebuie să mă raportez la toate triunghiurile. În cele 4 rânduri sunt și roșii și albastre. Deci se fac un total. 6 plus 10, 16. Deci procentul se calculează ce procent de albastre împărțim pe 6 la 16. O fac aici, pe hârtie. Așa cum 6 împărțit la 16. Nu merge, pun 0 și adaug un 0 lângă 6. Pun virgula, 60 împărțit la 16 de 3 ori. 3 ori 6, 18, 3 ori 1, 3, 48. 60 minus 48, 12. Mai pun un 0 lângă 12, 120 împărțit la 16, 7. 7 ori 6, 42, 7 ori 1, 7 și cu 4, 11. 112. 120 minus 112 rămâne 8. Mai pun un 0, 80 împărțit la 16 de 5 ori. 5 ori 6, 30, 5 ori 1, 5 cu 3, 8. 80. Deci 6 împărțit la 16 este 0,375. Ăsta dus în procente, ce înseamnă procent, pro 100, se mulțește cu 100. Înseamnă că duc virgula, 2 poziții în dreapta. Da? 0,375 devine 37,5 exprimat în procente. Prima variantă de răspuns. Altfel rezolvat. Deci sunt în situația asta. Am numărat triunghiurile. 6 albastre, 10 roșii, 16 în total. Unde intervine simțul matematic în care încep eu să mă prind de niște chestii și nu mai e nevoie să fac socoteli mai complicate. Deci trebuie să mă raportez 6 triunghiuri albastre la un total de 16. Cât reprezintă în procent chestia asta? La întrebarea asta trebuie să răspund eu. Aș putea face o schiță, ca un segment, în care segmentul întreg să reprezinte cele 16 triunghiuri în total. Undeva la jumătate eu am procentul de 50%, care apare și în variantele de răspuns.
Da? În stânga 0%, unde am început, 100% în dreapta, maxim. Cât reprezintă 50% din 16? Jumătate. Deci ar fi 8 triunghiuri. Deci ca să fie varianta B, 50%, trebuie să am 8 triunghiuri albastre. Eu am 6. Deci 6 e mai mic, e undeva în stânga. Nu în dreapta lui 8, deci lui 50%. Deci singurul procent mai mic care ar funcționa din variantele mele de răspuns e 37,5. Și iată răspunsul meu. Continuăm în videoclipul următor cu partea a doua.